Salutare toată lumea și bine m-am regăsit la un episod de Clash Royale. Să sperăm că este cineva activ. Uitați ce petit ăsta. Uitați cărțile mele. Mortar, domnul Mortar. Am multe de actualizat. De level 4. Și mai ales legendara mea, singura mea legendară. O punem în loc de Papa Fireball. Ia, e cineva activ? Nimeni? Am încercat noi niște prieteni, eu, Robert și mie, să facem planche, dar degeaba. Dar tot am făcut din el. Cineva să zică cine sunt doi on erau muta, de ce a ieșit din meci. Vom ieși din clan. Ia ce zice, batem tot ce prindem și suntem români, să fiți și donatori. Ia să ne uităm pe la e prea multe, bă. Dacă îmi vine vorba asta, deci știu și eu pe normal. Nu, Red, ești nebun, ce este? Butonul de like dacă vă place și mai vreți episoade. Cu jotul de luni și de marți și de joi, zi de toată săptămâna. Arena 4. Mie nu folosește deloc Rage-ul. N-am luat ce să-l folosesc. Deci, nimeni. Luptă. Dă, Doamne, în timpul videoului să mă vadă oamenii și să zică, ha, Ionuț. Mereu 0-0. Papa. Uălu. Baro. Baro stare. De ce am regit la mine? Bine, hai bine. Dar o să mi se după cealaltă pană. Hai. Nu, netule, nu. Hai, mă, netule. Ei, acum trebuie să tai pe filmare? Niciun gând. Mai stăm și vorbim. Părințul tu, să-mi ziceți în primul rând, care este cea mai bună, common, rară, epică, mai ales legendară. La mă, dar au luat un castel. Aoleu, și bine, dacă vrea să punem legendara, când de să avem. Dă-i! Nu cred, Wizard! Cine joacă cu Wizard? Voi jucați și eu cu Wizard, bă. Să vedeți că intru și eu cu Wizard. Și scot Jai Skeletonul pentru că nu mă ajută. M-a bătut. O să facem și niște openinguri în Clash Royale. Nu, 203, tu te-am. Nu. Nu. Și am fost la Arena 6. Și după aia, nu Barozan. Nu meri. Și mi-a zis ieri un prieten, Robert, Ionuțe, care ți se pare, l-am întrebat eu, care e cea mai bună legendară? Și el mi-a zis, Hoțu. Și eu, cine e Hoțu? Și mă uit eu mai bine, uitați, Hoțu. Și am învățat
învățat o tehnică. Hai să ne uităm. Ce Dumnezeu bate. Ce avea ăla? Deci balonul, aia. Boss. Ia să-i copiem noi decul. Să fim barosani. Că dă-o încolo de treabă. Și mă bucur că va merge netul. O să postez astăzi încă un episod cu nu știu ce joc, care trebuie să aperi și vă las să vă spun așa. O, barosane, cât ai mirorul, boss! Bă, e bun, bă, îl iau eu. Îl iau la turul. Mulțumesc, barosane. Ăsta-i. Și o să fac un plan al abonaților, poate, când o să avem și noi mai mulți. Ce să facem noi? Noi mirorul avem de 2. Ia să ne uităm. Ce-a nimeni? Gata. Ia. Îi vom tobia cărțile. Nu pot? Ce are, bă? Ce are? Oh my god. Bă, ești nebun să vezi ce-l iau la întrebări pe ăsta. Tu, ești nebun? Doamne, ăsta-i barosanul lui. Ăsta ne-a luat pe toți. Și am fost, mă, primul lor. Uitați-ți pe domnul Mihai. Ăla, mă ajunge și ăla. Mamă, tare. O să am doar... Ce-am făcut? Activ. Europa. Ziceți în comentarii dacă vreți un clan al abonaților. Se va numi clanul abonaților. A, gata? De ce numai un player? Ei, m-a dat 2 player. Alo! Dacă și amândoi... Nu, bă. De ce? Doamne, este bun. Acum 185 de zile. Bă, acolo. Nu, rămânem fără clanul. Intrăm în episod. Și vreau să câștig. Voi nu știți de măcină. Că s-a întrebat pe Mihai să-ți fie comentarii, să-l întreabă. Bine, ce să punem? Îl așteptăm. Dar să sperăm că nu durează 8 ani. Gata, boss! Nu-i asta! Ies afară! De aceea că nu! De ce ai rău, barosane? Pa, barosane! Pa! Înseamnă Ina! Are miră! Până cu toți! Mie care pică mie miror. Ia mai bună, miror. Hai, bă, ce? A murit albea, nu-i corect. Vară! Curăță-i! Doamne, când mi-a luat de brațul m-am văzut. Când am nevoie de ceva, dă acolo de treabă. Nu cred, așa mă ia, bă. Nu, măcar ia-o repede, ia-o. Nu cred. Nu. Măcar am luat-o la rană. Alo. Bă, stai, trebuie să mai fac 2 serii.
3. Oh! Trebuie să mai fac o serie de Minecraft, de jocul ăla care v-am văzut eu, îl postez astăzi și mai trebuie să fac un episod de Blusterite. Oh, Doamne, ce te-am de făcut. Hai, bă! Bă, eu nu vreau să fie episod aici. Alo. Aoleu. Stai. Intrați în planul ăsta ca nebunii. Ia chest. Nici ei nu l-au completat. Bă, a fost sunt. Noi am făcut un parcă... nu mai știu. E cineva. Eu aș avea nevoie de un... Trebuie să o luăm. Primul, cea mai ieftină porțiune din viața mea este miror, este Zaire. În locul la papa. Știi, n-am prințul, de-abia acum văd. Skeleton Army. Papa Rage. Hai mai repede, Ionuț. Hai de steanul ăsta. Pot să mai filmez doar 3 minute. Ăsta e ultimul meci. Mi s-a părut că nu mai filmează. Bă, mai filmează? Da. Nu vreau să închei episodul ăsta prost. Vom încheia aici episodul. Îmi pare rău să încheiem un search fără oponent și fără net aici. Cam atât a fost episodul de momentul ăsta. Eu am fost Ionuț Vlog și ne vedem data viitoare. Pa, pa!